De la râul Sfânt Iordan, trecând prin înălțimile Golani, pe la locul unde Mântuitorul a vindecat pe îndrăciții ce dormeau în morminte, iată ne ajungi la biserica închinată Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Aici a fost vestit oraș Capernaum, orașul lui Iisus, unde Domnul și-a început activitatea sa mesianică. Aici a fost casa celui mai mare dintre apostoli, Simon Petru. Aici Mântuitorul a vindecat pe soacra lui Petru prinsă de friguri. Aici cei 4 bărbați credincioși au spart acoperișul casei Sfântului Petru, lăsându-l pe slăbănog în fața Domnului. Când Mântuitorul i-a spus: Fiule, iertate sunt păcatele tale, ia-ți patul tău și umblă. Aici cârteau cărturarii și farisei, zicând: Cine este acesta de iartă și păcatele? Căci numai Dumnezeu poate ierta. Din orașul Capernaum, oraș de vamă, străbătut de vestitul drum roman Via Maris, nu a mai rămas astăzi nimic decât ruine. Aici a fost chemat la apostolat Matei vameșul, când Domnul a spus: lasă totul și vină după mine. Iată-ne în lăuntru bisericii noi, zidită de Patriarhia Ortodoxă de Ierusalim, biserică ce astăzi se pictează de Părintele Irinar, singurul călugăr din Capernaum. Tot aici Iisus a înviat pe fiica lui Iair, mai marele sinagogi. Tot aici s-a atins de hainele lui Iisus femeia bolnavă cu scurgere de sânge. De aici a trecut Mântuitorul de cealaltă parte a mării și a vindecat pe cei 2 oameni îndrăciți, duhurile din ei intrând într-o turbă mare de porci ce s-au aruncat în mare. Iată pescuirea minunată. Iată vindecarea îndrăciților. Să ne aducem aminte din cuvintele Sfintei Evangheliei de una din marele minuni. Iată potolirea furtunii pe mare. Doamne, Tu dormi și noi perim în valuri. O puțin credincioșilor, cât să mai fiu cu voi? S-a sculat, a certat vânturile și marea și toți erau îngroziți și spuneau în sinea lor: Cine este acesta? Deși vântului și mării poruncește și toate ascultă de glasul lui. Săturarea mulțimilor, unde vom merge acum la poalele muntelor fericirilor. Femeia cu scurgere de sânge. Și s-a coborât Domnul la Capernaum, cetate a Galilei, și învăța sâmbăta. Și erau uimiți de învățătura lui, căci cuvântul lui era cu putere, iar în sinagogă era un om având duh de demon necurat și a strigat cu glas tare: Lasă, ce ai cu noi, Iisuse Nazarinene? Ai venit ca să ne pierzi? Te știu cine ești, Sfântul lui Dumnezeu. Și l-a certat Iisus zicând: Taci și ieși din el.
Iar demonul, aruncându-l în mijlocul sinagogii, a ieșit din el cu nimic vătămându-l. Și frică li s-a făcut tuturor și spuneau unii către alții zicând: ce este acest cuvânt? Că poruncește duhurilor necurate cu stăpânire, cu putere și miez. Și vestea despre el în tot locul din împrejurit. Și sculându-se din sinagogă, a intrat în casa lui Petru, iar soacra lui Petru era prinsă de frigurele și l-a rugat pentru ea. Și el, plecându-se asupra ei, a certat frigurile și frigurile au lăsat-o, iar ea îndată, sculându-se, restrugea. Dar apunând soare, toți care aveau bolnavi, tembelărite boli, îi aducea la Iisus, iar el, punându-și mâinile pe fiecare de ei, îi făcea sănătos. Din mulți și-au demonilor care strigau și ziceau: Tu ești Fiul lui Dumnezeu. Dar el, certându-l, nu-i lăsa să vorbească acestea, că știau că el este Hristosul. Iar făcându-se ziua, a ieșit și s-a dus într-un loc pustiu. Și căutau și-au venit până la el și îl țineau ca să nu plece de la el. Și el a zis către ei: trebuie să binevestesc împărăția lui Dumnezeu și altor cetăți, fiindcă pentru aceasta a fost trimis, și propovăduia în sinagogile de aici, din Galileea. Tot aici a vindecat Iisus ne îndreptăm spre Muntele Fericirilor, locul unde Domnul îți ținea predicile sale.